Bună dimineața! Ne auzim? Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața. Am întârziat un pic câteva minute după fix ca să mai apuce lumea să intre, că probabil au intrat după fix. Ce faceți? Toată lumea e iarăși în vacanță, e plecată, de aceea este mai puțin tei astăzi. Dar, după cum știți, zoom-urile sunt înregistrate și vor fi postate pe canalul de YouTube și cine nu a reușit să intre în dimineața aceasta va putea urmări materialul pe canalul de YouTube. Astăzi aș vrea să vorbim despre celulită. Este un aspect care ne îngrijorează în special pe noi femeile datorită sau din cauza aspectului estetic. Și nu ne îngrijorează numai pe persoanele sau nu ne îngrijorează doar pe persoanele care sunt mai plinuțe sau care au un exces ponderal, ci afectează inclusiv persoanele slabe, normoponderale. Celulita este o formă de țesut adipos, vizibil ca o coajă de portocală care ne deranjează și ar fi inestetică, indiferent de numărul de kilograme pe care îl avem sau de indicele de masă corporală sau de constituție. Toată lumea are celulită într-o formă sau alta, de aceea ea este împărțită pe grade și avem celulită de gradul 1, de gradul 2, de gradul 3 până la gradul 4. Este cea dureroasă. Sunt persoane care se confruntă cu o celulită dureroasă la atingere. Ați văzut că una din terapiile pentru prevenirea celulitei sau pentru tratarea ei este masajul și acela este mai dureros. Nu pentru toată lumea este dureros, în funcție de gradul de celulită pe care îl are fiecare, aceasta este mai dureroasă sau nu. Și la fel, pe măsură ce o persoană trece prin mai multe ședințe, începe să scadă nivelul de durere. Revenind la celulită, celulita afectează, după cum știți, și bărbații, și la fel, dar în special bărbații care au o greutate peste cea normală, pentru că bărbații normoponderali nu prea au această problemă cu celulita, dar fiind faptul că ei au un nivel mai mare de mușchi în organism și nu sunt predispuși la a avea acest aspect de celulită pe care l-au femeile, care femei au un nivel mai mare de grăsime în organism și mai mic de mușchi, ceea ce este foarte normal. Și doar femeile sunt culturiste sau fac foarte, foarte mult sport, au un nivel de mușchi asemănător cu cel al bărbaților. Celulita, în momentul ăsta, vorbesc de secolul 21, se consideră a fi o problemă dermatologică de ordin estetic și începe să ne afecteze după vârsta de 20 de ani, conform studiilor, undeva la peste 85% din femei au celulită. Și, cum ziceam, în rândul bărbaților, mult mai rar se întâlnește celulita. Acel aspect de coajă de portocală apare, cum ziceam, după 20-25 de ani, dar din cauza alimentației din ultimii 20 de ani, așa, a devenit o problemă și la adolescenți și este însoțită și de probleme de greutate. Ce putem să facem noi în privința celulitei? Ea este de două tipuri. Este cea comună, despre care vom vorbi astăzi, și cea inflamatorie. Cea inflamatorie este caracterizată printr-o condiție patologică și reprezintă o afecțiune medicală. Această afecțiune medicală este cauzată de agenți patogeni, cum ar fi stafilococi sau streptococi. Nu vom vorbi astăzi despre ea. Ea de multe ori vine în urma arsurilor, în urma unor înțepături, de exemplu, de insecte. În schimb, astăzi vom vorbi despre celulita comună, care este caracterizată prin probleme de ordin cosmetic și reprezintă un simptom pentru dezechilibrele din organism. Ca
definiție, să-i spunem, celulita comună despre care vorbim, se definește ca o stare fiziologică manifestată prin depuneri neuniforme de țesut adipos, adică de grăsime imediat sub piele. Din punct de vedere medical, ea reprezintă un proces degenerativ al celulelor subcutanate, adică cele de sub piele, și se manifestă prin rețineri de lichid la nivelul țesutului, însoțite de circulație slabă a sângelui și un nivel scăzut de oxigenare locală. După cum știm, ea se găsește preponderent în anumite zone, de exemplu în zona superioară și posterioară a coapselor, în zona feselor, în zona șoldurilor, în zona abdomenului. În zona abdomenului se întâlnește în special atunci când avem exces de greutate și se întâlnește și la bărbați, tot în zona abdomenului, când există un exces de greutate. În zona picioarelor, în cazuri rare, se întâlnește și în zona gambelor, în regiunea pelvină și în zona brațelor, iarăși mai întâlnim destul de des. Ce este important ca să tratăm celulita? Trebuie să știm cauzele apariției. De fiecare dată când vrem să tratăm ceva, efectele a ceva, trebuie să știm exact cauza. Un detaliu interesant și legat de lucrul acesta în care trebuie să găsim cauza, să identificăm pentru a putea trata, putem face așa o paranteză cu hepatita. Luna aceasta, pe 28 iulie, este și Ziua Mondială a tratării de hepatită. Sunt foarte, foarte multe persoane care, din păcate, au hepatită. Aceasta este transmisă printr-un virus și până acum 50 de ani exista hepatita de tip A și hepatita de tip B. Între timp, cam acum 50 de ani, s-a descoperit că atunci când se făceau transfuzii de sânge, nu se transmitea virusul A sau B, ci un alt virus și se numea el cumva virusul non-A, non-B. Abia după încă 20 de ani, adică undeva prin aproape de anii 90, au demonstrat efectiv lucrul acesta niște directori de spitale infecțioase de prin America, care acum, anul acesta, în 2020, de fapt anul trecut, au câștigat Nobelul. Nobelul în medicină, acum un an, a fost luat pentru descoperirea virusului de hepatită C. De ce s-a acordat atât de mare atenție și de ce se oferă Nobel pentru o astfel de descoperire? Pentru că pentru hepatita A și hepatita B există vaccin, există tratamente, pentru hepatita C încă nu există un vaccin, dar nici nu poate fi făcut până când virusul nu este descoperit. Dat fiind faptul că a fost descoperit, acum în sfârșit se poate lucra la asta, se poate lucra la un vaccin, se poate lucra la tratament, ceea ce este foarte, foarte important pentru noi, pentru că sunt foarte multe persoane care, din păcate, au hepatită C și nu puteau fi tratate sub nicio formă. Revenind la celulită, noi, dacă nu știm cauza exact, iarăși nu putem aplica un tratament corect. Însă, în momentul de față, cauzele sunt depistate deja. După cum știți, în mod normal, organismul nostru stochează energia pe care nu a folosit-o, energia în plus pe care am luat-o noi din alimente, în celule grase, sub straturile superioare ale pielii. Celulele acestea grase se formează ca niște structuri camerale, se numesc ele, și aceste celule au spațiu suficient pentru a se mări. Nu uitați că undeva până în jurul vârstei de 14 ani, copiii dezvoltă și ca număr, ca și cantitate, celulele adipoase. După această vârstă, ele încep să se dezvolte doar din punct de vedere al volumului și nu mai cresc în număr. De aceea este foarte important, dacă aveți copii, nepoți, să aveți grijă de silueta lor efectiv, până în 14 ani, pentru că o persoană care are mult mai multe celule adipoase ca număr are șanse mai mici de a își menține o greutate normală, de a slăbi mai ușor, sau de a se are șanse mari iarăși de a se îngrășa. Și de asta e important să menținem un număr cât mai mic de celule adipoase în organism, iar asta se poate întâmpla
până în adolescență, da? Până în vârsta de 14 ani. Ulterior, totul se întâmplă la nivel de volum. Atunci când aceste celule adipoase se dilată excesiv pe fondul unor dezechilibre apărute la nivelul organismului, cavitățile devin insuficiente, camerele acestea ale lor, și se umflă și formează denivelări, care se observă cu ochiul liber la suprafața pielii. Cauzele în ceea ce privește celulita, apariția celulitei, sunt legate de modificări sau dezechilibre de ordin ori hormonal, ori genetic, dar nu numai. Încă sunt studiate și se depistează noi cauze pentru apariția celulitei, ceea ce este bine, pentru că întotdeauna apar noi studii care ne ajută în plus să tratăm. Tocmai ce s-a studiat, și o legătură între retenția de apă din țesutul adipos, grăsime plus apă, pentru a avea rezerve calorice de energie pentru perioada de sarcină și lactație, femeile sunt mai predispuse la a avea celulită. Și acum studiul este cumva în dezvoltare și de aceea noi femeile trebuie să ne obișnuim cu ideea că un pic de celulită vom avea indiferent ce vom face. Vă ziceam că pot fi probleme hormonale. Dacă, de exemplu, aveți un exces de celulită, nu uitați să mergeți la o vizită la medicul endocrinolog pentru a vedea dacă există niște dezechilibre între estrogen și progesteron sau există o producție excesivă de prolactină sau există o producție scăzută de hormoni tiroidieni sau cum ar fi hipotiroidismul. Dacă aveți, se numește adenom de hipofiză. Astea toate vi le poate explica un medic endocrinolog și poate o consultație acolo nu va strica niciodată. Există iarăși condiții fiziologice tot la femei, când sunt dezechilibre hormonale, în perioada pubertății. Iarăși, în momentul în care există acea menstruație, ați văzut că înainte de menstruație celulita poate fi mai vizibilă. Nu vă speriați, după ce trece efectiv perioada de ciclu, iarăși își revine pielea. Există probleme circulatorii, care pot fi de probleme cronice, de viață mai exact, de circulație sanguină, circulație periferică deficitară, prezența varicelor. Nu le neglijați și încercați să le tratați. Și iarăși stilul de viață care afectează circulația normală a sângelui, dacă aveți un regim sedentar de viață, nu uitați să vă mișcați cât puteți de mult, faceți 100 de pași pe zi, 200 de pași pe zi, treceți la 300 de pași, faceți lucrul acesta și încercați să faceți într-un ritm alert, pentru că mișcarea, mersul efectiv, ajută foarte mult la celulită. Bronzul, deși estetic acoperă un pic celulita, să știți că atunci când facem baie fierbinte sau când ne bronzăm excesiv, în final, bronzul trece, dar în final afectează nivelul de celulită și s-ar putea să găsim că gradul de celulită a fost mai ridicat după ce am trecut prin ședințe de bronz excesiv. Așadar, alimentația hipercalorică, că mâncăm mai mult, evident că vom avea șanse mai mari să depunem celulită. În momentul în care slăbim și pierdem din greutate, din excesul de grăsime, evident că aspectul de celulită va fi diminuat. Nu va fi diminuat la zero, dar va fi diminuat în proporție de cel puțin 50%. Ulterior, ce mai putem face? Putem să luăm pe lângă dietă efectivă în care scădem în greutate, pentru că, în general, persoanele supraponderale sau obeze au un nivel de celulită mai ridicat, sunt foarte mici excepții, dar pe lângă slăbit, ăsta e primul lucru pe care trebuie să-l facem, să avem grijă la ceea ce mâncăm. Există suplimente, și aici o să vorbesc despre Cellulophyte, care a reapărut într-o nouă formulă în care sunt 120 de capsule într-o cutie. Erau 60 de capsule, trebuiau luate jumătate, trebuia ruptă pastiluța, acum sunt 120 de capsule, ajung pentru 4 luni de zile. Cele
cele mai multe persoane le iau inclusiv în programul FIT6, pentru că intră în programul FIT6 și accelerează un pic ritmul de slăbit cu ajutorul acestor suplimente Cellulophyte. Ele sunt formate exclusiv din plante, extracte de plante, care ajută foarte mult în aspectul, în aspectul pielii, ajută la circulație și la tot ce înseamnă depozitarea asta de grăsime. Ajutând exact acolo unde trebuie, evident că efectele vor fi și mai vizibile dacă sunteți și în programul FIT6. Sunt persoane care nu sunt în programul FIT6 pentru că au o greutate normă ponderală, normală, sunt persoane normă ponderale, dar au totuși celulită și atunci recomandăm doar produsul Cellulophyte fără a urma și programul FIT6. Ce vreau să menționez pentru persoanele care sunt în programul FIT6 și iau Cellulophyte? Cellulophyte ajunge o cutiuță pentru 4 luni de zile. Prețul este unul foarte bun pentru că undeva la vreo 10 euro pe lună ar fi pentru toate cele 4 luni de zile, o capsulă pe zi, dar nu luați niciodată în etapa în care luați Inner Balance, pentru că amândouă produsele conțin extract de urzică. După cum știți, Inner Balance, și anume planta efectiv care ajută foarte mult în eliminarea excesului de apă din organism, din produsul Inner Balance, este extractul de urzică. Și dacă mai aducem încă un supliment care conține extract de urzică, este foarte posibil să ne deshidratăm prea tare, să avem amețeală, să avem o tensiune scăzută și mai scăzută decât am avea nevoie și evident toate efectele acestei tensiuni scăzute. De la amețeală, amorțirea feței și nu este cazul, nimeni nu-și dorește asta. De aceea eu recomand ca Cellulophyte să luați în etapele 2, 3, 5 și 6. Dar în etapa 3 și în etapa 6, doar dacă luați Vitality Boost, dacă luați iarăși Inner Balance, îl opriți, luați doar în etapele 2 și 5. Asta înseamnă că dacă sunteți în programul FIT6, Cellulophyte va ajunge pentru 6 luni de zile, cel puțin, pentru că veți lua 2 luni în primele 3 luni, a doua lună, a treia lună, a cincea lună și a șasea lună. Deci înseamnă 4 luni de zile, exact cât ar fi o cutie de Cellulophyte. Ce vă mai recomand pe lângă Cellulophyte? Și alimentație. Masajul. Masajul nu trebuie să însemne că vă duceți câte 2 ore pe săptămână la un masaj, că vă cumpărați aparate și tot felul de nebunii din astea, puteți să folosiți efectiv degetele, pumnul și aceste patru noduri de la mână sunt suficiente pentru a vă face acasă timp de maxim 2 minute masaj anticelulitic. Să zicem că aici este piciorul, da? Masați în sus, da? Pe coapse, pe fese, tot timpul în sus, apăsând cât puteți de tare. În felul ăsta nu o să vă doară, nu o să faceți vânătăi și foarte, foarte rapid și cât mai în profunzime. Aplicați o cremă. Dacă luați legătura cu partenerii FM World, o să vă recomand inclusiv creme care ajută foarte mult reducerea celulitei, produse FM. Cremele acestea sunt ceva mai bune decât cremele hidratante. Dacă nu aveți la îndemână o cremă exclusiv destinată celulitei sau luptei împotriva celulitei, puteți să folosiți și o cremă hidratantă sau un ulei de corp și masați în fiecare seară, fie că sunteți la duș, fie că tocmai ați ieșit de la duș, fie că sunteți la televizor, faceți un pic de masaj pe zona respectivă și vă garantez că undeva la 2 săptămâni deja o să vedeți pielea mai fermă, ceea ce va reduce considerabil și nivelul de celulită. Așadar, alimentație. Încercați să scădeți în greutate dacă aveți exces de greutate, pentru că va ajuta la diminuarea aspectului de celulită. Cellulophyte, luat atât în programul FIT6, cât și dacă nu urmați programul FIT6, și masajul. Masajul făcut în fiecare seară, maxim 2 minute, nu mai mult. Și a patra,
sportul. Sport ce înseamnă? Să mergeți, să nu stați foarte mult pe scaun, în aceeași poziție. Încercați, dacă nu puteți să mergeți, încercați seara, ajungeți acasă, să faceți câteva genuflexiuni sau fandări, care să ridice un pic pulsul inimii și să tonifice un pic musculatura. Cam astea ar fi patru lucruri pe care le putem face. Nu durează mult. Dacă le facem timp de cel puțin 10 zile, vor deveni o obișnuință. Primele zile va fi un pic mai greu să ne motivăm, poate să ne apucăm de schimbarea aceasta, dar e o schimbare care vă va ajuta și vă veți simți bine, vă veți simți bine în haine, pentru că celulita se vede inclusiv prin haine, dacă nu este blug. Dar rochițele și toate hainele de vară, în special, fac ca celulita să se vadă și ne deranjează lucrul ăsta din punct de vedere estetic. Astea ar trebui să facem ca să le rezolvăm și să ne simțim mult mai bine în pielea noastră. Cam asta a fost pentru astăzi. O să avem două minuțele în care puteți să lăsați dacă aveți întrebări și revenim pentru a răspunde la întrebări. Meet the latest version news app available exclusively to members of the FM World Club. Download it from Google Play or the App Store and log in with your business partner number and password. Discover new functionalities and stay up to date with all the latest news. More information all in one place. The most important news. Quick and efficient contact with consultants. Write or record. Choose the most convenient way for you to communicate with the Business Partner Service Office around the clock, 7 days a week. Enjoy the fresh new interface, intuitive navigation, modern layout, visible improvement and readability, easier navigation through the menu. Special offers, promotions, events, products, catalogs, and folders. Thanks to social media plugins, you can share any content from the website on your profiles with just one click. Rediscover the FM News app. The Fit6 program has already changed the lives of thousands of people around the world. The innovative formula, clear rules, and non-stop support of a dietitian and the community have revolutionized the approach to weight loss. Now losing unwanted kilograms is even easier and more enjoyable. The Fit6 app, your mobile weight loss companion. With Fit6, you gain access to our huge database of delicious recipes, complete with a list of products allowed or not at any given stage of the program. Regular alerts remind you when it's time to take body measurements and snap photos, when to take a supplement or even order another set. The app is available exclusively to participants of the Fit6 program. You'll find the login code in each of the sets. Download the app and take the next step towards a perfect figure. Fit6 from NutriCode. Fit6 from FM World. Meet the latest version of the FM News app available exclusively to members of the FM World Club. Download it from Google Play or the App Store and log in with your business partner number and password. Discover new functionalities and stay up to date with all the latest news. More information all in one place. The most important news. Quick and efficient contact with consultants. Write or record. Choose the most convenient way for you to communicate with the Business Partner Service Office around the clock, 7 days a week. Enjoy the fresh new interface, intuitive navigation, modern layout, visible improvement and readability, easier navigation through the menu. Special offers, promotions, events, products, catalogs, and folders. Thanks to social media plugins, you can share any content from the website on your profiles with just one click. Rediscover the FM News app. The Fit6 program has already changed the lives of thousands of people around the world. Nu sunt întrebări astăzi, așa că o să ne luăm la revedere.
Diseară nu uitați să vă masați puțin cu propria mână. Nu trebuie să vă achiziționați, știu eu câte aparate. Sunt foarte multe aparate care ajută, care au tot felul de țepi, de bule, de orice. Încercați cu propria mână, cu o cremă specială pentru asta. Nu uitați de Cellulophyte, regimul alimentar și câteva exerciții de sport. Începeți chiar din seara asta, dacă puteți, dacă nu de mâine. Astăzi vă faceți curaj. Și țineți efectiv 14 zile cu o consecvență. În fiecare seară, 2 minute pentru câteva exerciții de picioare, 2 minute pentru masat, sunt 4 minute pe care nu le veți pierde. O zi frumoasă vă doresc în continuare și ne revedem peste 2 săptămâni în Zoom la ora 19, la 7 seara. Până atunci o să ne vedem pe Facebook, pentru că o să avem și live-ul pe Facebook luna aceasta. Vă urez o zi frumoasă! World, the innovative formula, four rules, and non-stop support of a dietitian and the community have revolutionized the approach to weight loss. Now losing unwanted kilograms is even easier and more enjoyable. The Fit6 app, your mobile weight loss companion. With Fit6, you gain access to our huge database of delicious recipes, complete with a list of products allowed or not at any given stage of the program. Regular alerts remind you when it's time to take body measurements and snap photos, when to take a supplement, or even order another set. The app is available exclusively to participants of the Fit6 program. You will find the login code in each of the sets. Download the app and take the next step towards a perfect figure. Fit6 from NutriCode. Fit6 from FM World.